No, bun, deci începem atunci să împărțim cadourile pentru Secret Santa. Vreau să vă spun să nu plângeți, să fiți recunoscători pentru ceea ce primiți și să-i mulțumiți persoanei respective, da? Hai să vedem, Maria, începem de la tine. Așa, deci pe mine m-a picat Cătălina și eu am picat-o pe Cătălina. Ce coincidență, nu că am fi știut deja. Și aparent am primit un iPhone 16 și o brățară Cartier. Nu vine să cred, mulțumesc frumos. Am să-mi dai banii înapoi. Măi, dar am stabilit un buget al clasic, Cătălina, tu ești normală la cap. Mă rog, hai să trecem mai departe. Ana, dă să văd ce ai primit. Doamna, dar brățara Cartier am găsit-o pe stradă, nu e a mea, nu știu, eu n-am cumpărat-o. Aia e. Da, deci eu am primit aparent niște hârtie și un glob încărcat cu floci. Urlă sărăcia, văia mama naibii. V-am rugat frumos să nu începeți iară, da? Fiți recunoscători pentru ceea ce aveți, copii, pentru că este și ăsta un bun material, da? Și Doamne iartă-mă, Maria, de ce plângi? Doamna, e pe negru telefonul și îl vroiam pe gold, pentru că îi arată mult mai luxos și să nu mai spun că are și 256 GB, vroiam pe 512, cel mai original.